Plecăm într-o mini-vacanță și ne bazăm doar pe indicațiile localnicilor. Nu pe Google și pe internet, ci pe ce ne zic oamenii. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Noi suntem familia Mateș, Paul, Amza, Scarlett, Sara și Melissa. Și astăzi suntem în Maramureș. Misiunea din vlogul de astăzi este să găsim oameni de treabă din Maramureș. Nu că n-ar fi oameni de treabă în toată țara, dar vrem să vedem cât de mulți oameni de treabă găsim în interacționările noastre cu localnicii. Pentru că nu vrem să mergem ghidați în Maramureș de Google Maps și de TripAdvisor și de review-uri de pe internet, ci vrem să mergem la îndrumarea localnicilor, unde să mâncăm, unde să ne plimbăm, ce să vizităm. Mâine seară venim în Baia Mare. Primii localnici pe care i-am întrebat ați fost chiar voi, cei din comunitatea noastră care stați în zona aceasta. Ne-ați recomandat pe unde să mergem, ce să facem. Noi ne-am cam făcut de acasă o idee așa cam ce să facem, dar înainte să descoperim locurile frumoase pe care le-am vizitat, haideți să pornim direct din Baia Mare. Bună dimineața din Baia Mare! Sunteți gata să căutăm cei mai de treabă oameni din țară? Da! Aseară ne-a întâmpinat cineva foarte de treabă, a stat lângă noi, băiatul sărac cu un frig, nu și-a luat geaca și ne-a așteptat până ne-am luat noi toate bagajele și am urcat, iar în dimineața asta am întâlnit pe femeia asta care este super de treabă. Să știți că aici o să găsiți mulți oameni de treabă. Primii doi oameni de treabă de aici, fix din Baia Mare. 3, păi și eu. Și tu! So strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Știți ce observ? La noi iarba este moartă, aici iarba încă este verde. Deci aș da un plus 1, da, la chestii de treabă, că și iarba este mai verde ca la noi acasă. Și mai avem câteva minute până la benzinăria Ro. Acolo oprim, facem un popas. Trebuie să și alimentăm, pentru că am alimentat acasă, am venit atâta drum până aici, 6 ore s-a dus motorina. Ne grupăm, întrebăm puțin să vedem oamenii acolo, să vedem ce ne pot sfătui și cam pe unde să mergem. Pentru că noi ne-am făcut cumva în capul nostru un plan, dar vrem să ne consultăm cu localnicii, pentru că așa e cel mai bine. Ei știu ce merită și ce nu merită de văzut într-o zonă și din experiența noastră de călătorie, să ai un localnic pe care să te poți baza este cel mai tare lucru. Acest video este o provocare făcută de benzinăriile Ro, cărora le și mulțumim. Mulțumim că ne-ați scos din casă și ne-ați trimis la plimbare. Cine alimentează aici? Trebuie să facem o mică pauză de alimentare pentru că rezervorul este gol. Amza este tot timpul prietenul meu care alimentează aici cu mine. Popa 1, codul fiscal pe bol. 717. Știe codul fiscal, Amza, voi vă dați seama. Primii oameni de treabă de care cu adevărat dăm, pe lângă hotelul din Baia Mare, sunt chiar oamenii din benzinăriile Ro. Pe vremuri când n-aveai hartă, n-aveai GPS, n-aveai internet, n-aveai nimic, te opreai în benzinărie și întrebai: domne, pe unde să o luăm, stânga, dreapta, cum să ajung acolo? Noi ne-am pornit într-un drum de călătorie pe aici, pe la noastră, prin zonă. Avem cam o idee despre ce anume am vrea să facem. La Sighet, ok. Da, dacă doriți să mâncați o mâncare bună, tradițională, la Mara. Pe Google câte multe review-uri ai citit, nu-i mai tare decât să întreb un om care să zică față în față. Aici, în dreapta mea, o să las un counter să vedeți câți oameni de treabă găsim până la final în Maramureș. Chiar v-aș ruga să faceți un stop acum la acest video și să preconizați voi, să dați un pronostic cam câți oameni vom aduna până la final. Sunt tare curios dacă nimeriți această cifră. Bun, deci ne-am alimentat cu combustibil, ne-am alimentat și cu cafea și o să mergem acum la Săpânța, pentru că trebuie să vizităm cimitirul Vesel. În ultimul timp chiar am întâlnit oameni de treabă și am văzut că în călătoriile noastre mereu am dat de oameni de treabă, nu-i așa? Avem și 2 oameni aici în benzinărie de treabă, așa că se adaugă la numărul celor de treabă. Până la Săpânța mai avem o oră și 16 minute, atâta trebuie. Deci de acum mergem până în cel mai îndepărtat punct, da? La cimitirul Vesel, mergem acolo, stăm așa și după aia începem să ne întoarcem înapoi și o luăm spre Breb și mai oprim la Sighetul Marmației, unde mergem să agățăm și harta în cui. Acum întrebare. Căsătoresc cu tine cu enervejele? Măi, deci Amza în ultima perioadă rupe cu glumele. Vrea să facă glume non-stop și să știți că de cele mai multe ori îi iese. Uneori nu mă vine așa un val de realizez cât de mult îl iubesc și pe tine, să. Ce-mi place când văd dragostea asta între coprați, de nu mai pot.
Și ea este o adevărată soră mai mare care își dă inimioara. Sper. Amiga, Trebuie să-mi fac o poză, te rog. Am alimentat la Cavnic, ne-am făcut plinul și gata. Ne-am pornit la drum către Săpânța, unde este cimitirul Vesel. Foarte tare zona asta. Noi am mai fost pe aici cu autorulota vara, dar acum mi se pare că e total altă locație. Zăpadă peste tot, la noi în Brașov încă parcă nu este zăpada asta decât la munte sus, în Poiana. Oricum, aici suntem undeva sus, la... Am prins toate sezoanele, am prins zăpadă, am prins ploicică, am prins îngheț, am prins soare, de zici că este primăvară. Uitați ce biserică colorată. Uite cum e acoperișul. E verde. Tata, uite, ăsta-i prietenul meu. Deci am găsit oameni faini nu numai din Maramureș, am găsit și din Constanța. Da? Deci cicing, mai punem încă 2 oameni la socoteală. Și de aia, da, și uite, v-am găsit. Nu cerusem eu. Ne v-ați uitat la noi? Ok. Da, mersi frumos. Îmi pare rău, dar zi. Să dau nota de la cât e? De la 1 la 10? Păi nu, este negativ, neutru sau pozitiv. Hai, nu e 1 dacă te certai cu ea, adică. Da, nu, da, îi dăm un negativ că nu a prea răspuns ca în Maramureș. O să dăm negativ cineva care de fapt nu ne inspiră pozitivitate maximă. Hai să ne râdem. Din Săpânța am plecat. Ce mulți bani am câștigat, 2 căsuri am făcut, asta mi-a plăcut mai mult. Asta poate a murit că și-a cusut mâna. În general, la cimitir n-ai voie să râzi, trebuie să fii cu fața mai slăită, mai tristă puțin, mai serioasă. Și acum avem voie să râdem și să... Nu? Sau care e treaba cu cimitirul Vesel? Să facem gălăgie. Sunt tot felul de tematici aici care te fac să zâmbești, știi, când le citești viața. Deci noi trebuie să avem așa. Bunica mi-a murit. Ce rima bună a făcut atunci când ne zic sta. Cu cine seamănă păpușa asta? Cu păpușa aia din Squid Game. Aia care... Da. Arde pe foc cu taxiul și ai venit de la Sibiu, câte țara românească a fost loc să se oprească numai lângă casa noastră și pe mine să mă loiască. Opa, pe tantea asta a călcat o mașină. Știi ce am observat? Mesajele în general sunt despre competiție, că am fost tare, am făcut, am drept. Despre copii, dar în general despre meserii. Cam astea sunt mesajele toate. Deci se pare că nenea asta a intrat cu mașina într-un pom și a murit la 45 de ani. Vezi, prin fiecare desen și prin fiecare poezioară din asta, vezi cam cine e omul, ce a făcut, cum a trăit și cum i s-a încheiat viața. A intrat cu cizmele în noroi, fix ceea ce a presimțit. Când am văzut noroi, am zis să vezi tu, Hamza, că primul lucru asta face. Sunt noi, speciale am luat pentru ieșirea asta, uite cum arată. Bună seara! E de mâncat aici? Nu, doar vara. Da? Și unde am putea să mâncăm și noi? Cel mai bun restaurant pe Maramureș este Casa Iurca de Călinești. Dacă călătorim și mai întrebăm și oamenii, da, localnicii, îi întrebăm despre una alta, cu siguranță vă pot recomanda chestii faine. Uite, de exemplu, în Brașov. Eu nu vreau să fiu hater față de restaurantele de prin centru, dar noi am mâncat în centru, doar o dată, a doua oară n-am mai mâncat, pentru că restaurantele cele mai bune sunt în alte locuri decât în centru. Așa că localnicii știe, dragilor! Mâncare maramureșeană din aia cu Luați loc. Deci locația în care suntem noi acum este în Sighetul Marmației. Eu mi-aduc aminte când eram mic, așa de vârsta lui Amza, mi-a zis că Sighetul Marmației e acolo unde agăți harta în cui și mi-a rămas de atunci în minte, foarte tare de vizitat. Memorialul Durerii este o fostă pușcărie. Cine a fost la el, cine îl ascultă pe Richard Wurbrand poate să se transpună în timpurile de atunci. El nu a fost aici în închisoare, dar poți să-ți imaginezi cum oamenii de pe vremuri au fost torturați și chinuiți. Nu mergem astăzi, dar am fost și este foarte fain. Dar uite, astăzi mâncăm în locul recomandat de
oameni Doamna Drăguță. de doamna Drăguță. Deci am mai găsit încă niște oameni de treabă, da? Încă 2. Zile frumoase, dacă mai stați cu la noi, vă așteptăm la noi. Mai stați când plecați? Da, mâine seara. Oameni de treabă, ne-ar fi invitat și la ea acasă. Da. Vă reamintesc că noi credem că în toată țara sunt oameni de treabă. Dar acum, fiind la capitolul Maramureș, îi onorăm pe maramureșeni, da? Ai vrut ceai, zici că ai ciorbă aici. Eu așa cană de ceai nu am mai văzut. În orice alt restaurant, în cana asta mi se dădea ciorbă. Cum e? Foarte bune. Da, bun. Acum, ciorbele de burtă sunt așa, proaste, bune și foarte, foarte bune și foarte, foarte rare. Acum asta nu este în foarte bune și foarte rare, am mâncat mult mai bune de atât, dar este printre cele bune. Adică dacă aș mai veni aici, aș mai mânca o dată ciorbă de burtă. Care este foarte, foarte bună. Alți oameni de treabă în Maramureș. Încă 2 oameni de treabă. Mă gândeam așa, vreau să fiu eu cu prietena mea până la bătrânețe, să mergem împreună la o plimbare, la o cafeluță. De data asta nu alimentăm în benzinărie, ci doar ne oprim puțin ca să facem o mică ședință. Bună ziua! Salutare pentru comunitatea noastră de pe YouTube! Da, deci suntem în benzinăria Rodin Oncești. Ceva de făcut în zona asta. Mocănița. Nu știu, oare trebuie să sunăm la Mocăniță din timp? Deci de dimineața pleacă? Da, dimineața. Deci am ratat-o. Da. Un lucru pe care vreau să-l facem de foarte mult timp este să mergem cu Mocănița. Nici de data asta nu putem să mergem. Muzeul satului, Muzeul satului, la Sighet, nu, este Mănăstirea Bârsana. Așa, deci Mănăstirea Bârsana ar mai fi aici. Mersi frumos. Mersi. Mai adăugăm încă 2 oameni de treabă. Încă 2 oameni de treabă mai adăugăm. Ai uitat-o? Piesa ta cu măruț mărgăritar. Dar ce înseamnă măruț mărgăritar? E de aici, de la dumneavoastră, din zonă, piesa asta? Nu. Nu? Știe cineva ce înseamnă măruț mărgăritar? Vă rugăm frumos, lămuriți-ne, că am tot am auzit câte costă. Pentru noi este un subiect de râs, că pentru că nu înțelegem ce înseamnă măruț mărgăritar. Ok, am ajuns în Brel. Vă mai aduceți aminte, copii? Pe aici cum e? În stânga se văd căsuțele astea unde am stat noi. Unde a fost ziua mea? Exact! Exact! Bravo, ce ții minte! Că aveți voie să stați pe geamuri. Hai, aveți voie să stați și fără centură, e ok. Să vedem! Ce locație frumoasă! Gigantică! Vai, ce mare! Super, bună! Bună seara! Da, el e Marius, gazda noastră. Bine ați venit! Și bine că am mai prins un pic de lumină. Foarte frumos. Și acolo cum se vede cu lumina. Eu vreau pe Marcel acasă, nu pot să nu mă concentrez. Marcele, ce mănânci? Curățarea? Curățarea. Ah, ce cald e! Ce cald și călzi e! Ăsta e omul de treabă a cărui casă a fost, aici e Piștău, de-aia e casa lui Piștău, e casă mutată din satul vecin, din Budești, și aici e povestea lui. A murit de tânăr, că era cu țigăruca, cu Horinca. De astăzi să nu fumăm oameni, pentru că putem să murim. Și ne îmbolnăvim în gât și... Asta e, mă, maroșanul nostru, mă. Da, bun. Haideți să vă facem un mic tur, da? Deci asta este, bănuiesc, dormitorul meu și al tău, Sara, nu? Da. Îl umplem, da. Ia uite la mine. Dar nu cu Amza să-l umplem. Cu altul nou. Aoleu. Altul nou. Ăsta este dormitorul numărul 2, iar acesta este dormitorul numărul 3. Ce fain! Și cred că ziua se vede superb. Să citești acolo o carte frumoasă de dimineață cu o cafeluță. De când am văzut pe Booking casa asta, se numește Casa Moroșenilor, am știut că locul ăla acolo de jucării o să fie atracție maximă. Și a fost! Și aici mâine plecăm de vreme. Știți cum e? În vacanță nu se doarme. Noi când mergem în vacanță avem nevoie de o săptămână de recuperare acasă. Asta e, vacanța înseamnă să fii activ. De ce ai dat banii ca să dormi? Dai banii ca să fii viu, să trăiești. De ce? Până și în baie e totul personalizat. Aici sunt niște lemne puse așa. Asta zici că este al nostru de acasă. Da, seamănă un pic, uite, asta îmi place bine. Sau ca pe porbagaj. Că să ai mică,
dar e așa, nu? Da, e foarte cozy. Nu e ca, noi am mai mers mai mult, dacă sunteți fani adevărați, știți vlogurile noastre vechi, în care mergeam în case vechi săsești, unde sunt faine, dar unele sunt foarte reci, întunecate și, adică, nu, așa, tradiționale, dar asta e mai diferită, dar asta îmi place foarte tare. Haideți să vedeți cum sar eu în piscină. Haideți să mă schimb puțin în haine maramureșene. Da. Da, pe mândruță noi lăsa, la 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 la. La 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 ta ta Cum îți place de mine așa? Ia. Mă, nu știu exact muzica maramureșeană. Ia uite ce avem noi aici. Ia uite. Opa. Nu mai avem nimic aici pentru că s-a păpat totul. Mai avem doar niște usturoi, niște mușdei, care este 100% românesc pentru că pișcă, dragilor, atâta de intensie. Eu m-am înțeles cu Sara să mâncăm amândoi, pentru că nu puteam să mâncăm doar eu sau doar dorim în același pat. Eu mă bucur că... Eu doar cu Noi am năvălit aici peste mâncarea asta și nu am mai apucat să vă mai facem cunoștință cu cine a gătit. Da. Like de la noi. Like. Soția lui Marius, da. Like, super de treabă. Da? Mai am găsit încă un om care este un om de treabă. Dați un mare like pentru acesta vlog. Și unde poate să fie Scarlett? Poți fugi, dar nu te poți ascunde. S-a auzit dincolo. Pe aici. Ce te-ai speriat? Stai în picioare. Mamă, ce idee bună. Haide să vedem. Of, dar nu din prima. Aoleu, ce greu. Ce se întâmplă dacă nu găsești? Primești o pedeapsă. Și eu zic. Da? Cum, frate, unde s-a... A rezistat, nu s-a mișcat, abia a Nu a respirat. râs, bravo. A râs foarte tare. Câți oameni de treabă avem, tata? Câți am strâns? Câți oameni am strâns, Câți am strâns până acum? Da. Nu știu, mă, tati, trebuie să-i numărăm. Am pierdut socoteala. Și iată încă un om de treabă, Andreea! Mulțumim foarte mult pentru micul dejun. Sunteți o gazdă foarte faină. Mulțumim! Îți place geamul acolo? Nu-mi vine să cred cât de iarnă este la momentul ăsta și stau în hanorac. Soarele bate atât de fain, la Cafnic acolo era zăpadă. Dar uite, aici undeva unde suntem mai jos, așa ca într-o mini-depresiune la Breb, vremea este superbă. Deci ăsta e muzeul. Intrăm într-o casă din 1720. Astăzi rămasă de la stăpâna casei, străcuratoriu. Este ticlază, o puneai jar, îl încângeai bine și apoi ticlazuiai hainele. Mama, eu știu chestia aia de la Fixiki. Da? Fierul de călcat? I-am zis câtă bunica mea să-i scoată afară purcei, că puce hâd în casă. O zis câtă mine că cine nu rabdă puturos, nu mănâncă un suros. Da. Știi ce am înțeles eu, Sara? Ce ai înțeles? Că femeia muncea mult. Era Muncea mult și să știi că femeia adevărată și astăzi muncește mult. Da. Te iubești și tu muncești mult și e greu. Femeia e talpa casei. Încă un om de treabă. Mulțumim! Mulțumim frumos! Ce limbă vorbește? Pe românește, tata! Foarte frumoase împrejurimile aici, munții, dealurile, porțile maramureșene, bineînțeles, sunt o emblemă. Mai facem încă o mică oprire la benzinăria Rola, să ne luăm niște apă. Eu mi-am luat o găină și Scarlett un lățișor și Melissa tot un lățișor. Ok, hai că am ajuns la benzinăria Ro. Tragem pe dreapta și ne alimentăm puțin. Nici nu am ajuns bine și deja ne-a întâmpinat un domn cu zâmbetul pe buze.
Bine ați venit. Bine v-am găsit. Ce gaz? Nu, tati, aduce combustibil în benzinărie, în stație. No, asta e super tare. Am zis să vadă cum se alimentează bazinele cu combustibil. 30.000 de litri, tati. Sunt foarte curios și bucuros că văd asta. Mulțumesc foarte mult. Și noi vă mulțumim. Încă un om de treabă, încă un ghid local. Mulțumim foarte mult. Mulțumim frumos pentru vizită și vă mai așteptăm să mai veniți pe la noi. Ambasador local. Să știți că unii oameni, știi, ca pe Google la review-uri, ar trebui să primească steluță din aia, știi, de ghid local. Dar am stat cu el puțin de vorbă. Nu, dragilor, nu filmăm chiar tot ce facem, dar credeți-ne pe cuvânt că este foarte de treabă omul. Apropo, în ce zone vreți să mergem să mai găsim oameni de treabă? Eu zic poate în Cluj. În Cluj, poate în Oltenia undeva? Da? Sau în Muntenia sau în Maramureș și suntem în Codlea, în Brașov, da? Sau în Moldova undeva? Lăsați-ne mesaje aici să ne spuneți unde credeți voi că mai sunt oameni de treabă în țara asta. Să mergem să-i căutăm pe toți și să-i bagăm aici pe counter, să-i adunăm. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final! Voi aflați numărul oamenilor de treabă pe care am dat în Maramureș chiar acum. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!